episodul trecut am rămas la întâlnirea cu Dorian și Ant. Dar să nu credeți că am terminat seara doar cu o bere în mână. Nu, îmbrăcați toți la fel, am pornit să luăm pulsul orașului. Unde mergem? Mergem tot înainte. Și nici nu ieșim bine de pe străduța unde era hotelul, că dăm de un puls tare ritmat. Dăm de o scenă, muzică și lume care se distrează în mijlocul străzii. Foarte tare! Deși plecaserăm de la hotel toți cu lozinca nu mâncăm de pe stradă, totul s-a năruit în fața primei gherete, care făcea chicken roll full option. Lipie, ou, cartofi, legume și pui cu curry. Extrem de gustos și fără efecte secundare. What is the name of this? What is called? Chicken roll. This one. Chicken roll. Ah! Yeah. Cei mai curajoși dintre noi cu burțile pline, plecăm să bântuim prin străduțele din centrul orașului, unde încrengătura de fire de pe stâlpi ar băga direct în criză de epilepsie oricare inginer de sistem de la noi. Foca asta e pentru tine. Foca fiind prietenul meu, inginer de sistem. Primul templu de care dăm este templul zeiței Annapurna, zeița abundenței. Ana însemnând mâncare, iar Purna însemnând abundență. Am ajuns în intersecția asta, că nu e chiar piață, în drum spre Durbar Square. Ana și Dorian au început deja festivalul de învârtit butoaiele de rugăciune. Intrând în Durbar Square, îți dă un pumn în ochi palatul Gadi Baitak, ăla în alb. În spate de tot se vede Kumari Gar, reședința zeiței Fecioara, întropată de o copilă care se crede că ar fi reîncarnarea zeiței Taleju. Copila e aleasă de mică din casta Sahia de aurari. Apoi, ea se mută în palat și picioarele ei nu vor mai atinge pământul. La prima menstruație, sau dacă sângerează de la o rană, va reveni la statutul de muritoare. Piața asta e plină de temple și palate, iar detaliile sculpturilor sunt impresionante. Unde te întorci, o statuie, un altar sau un dragon. Pe drum înapoi, fac poză la un gândac de bucătărie suficient de mare să ne mănânce el pe noi. Era cât degetul meu. Finalizăm seara într-un restaurant unde facem cunoștință cu omniprezentele Momo. Niște găluște tibetane umplute cu carne tocată de vită sau oaie, gătite în două feluri, fierte sau prăjite. Nu mai spun că la întoarcere am trecut pe lângă un restaurant din care se auzea muzică tradițională. Clar că am intrat să vedem despre ce e vorba, că doar eram turiști adevărați, din ăia păgăreți. Și am avut parte de spectacol. Dar nici n-am ajuns bine la hotel și... Ia uite, prima ploaie. Și ultima. Și ultima, să sperăm. Dacă nu...
Ziua următoare era dedicată vizitării a 4 obiective importante, dar cu ghid. Faceți cunoștință cu Ishvor Dakal, profesor de marketing la universitate și ghid în timpul liber. Cum îi zicea la ăla? Brăjii. Cuvântul ăsta? Merosati. Merosati! Oh, Merosati. Și acum planul. We have a plan to go to the Swayambhunath Stupa. It's also called the Monkey Temple. After that, we have a plan to go to the Pashupatinath Temple, where we could see the cremation. Third one, we go to the Bauddhanath Stupa, one giant stupa. Okay, old highest stupa also. And after that, we go to the Bhaktapur. Yeah, perfect. Bhaktapur Darbar Square, yeah? Primul obiectiv, Templul Maimuțelor, este de fapt unul dintre cele mai importante locuri de pelerinaj al budiștilor New Earth și al doilea al budiștilor tibetani. Swayambhunath Stupa este casa a aproximativ 400 de macaci Rhesus. Stupa, în forma inițială, sunt niște domuri fără intrare și fără încăperi înăuntru, care adăpostesc relicve. De la forma aceea s-au dezvoltat și toate formațiunile astea complexe sunt stupas. La intrare imediat e o fântână, care are o statuie în mijloc, iar pe piedestalul acesteia este prinsă o cupă. Cel care aruncă o monedă și ea va rămâne în cupă va avea noroc. Nu mai știu dacă pe viață sau doar o perioadă. Deci, Stai, Mișu, cu atențiune stai. la mine. Ia fi atent, eu sunt primul. Da. Hai, unde la picare. Dar nu te văd ce acolo. Filmezi bine? Oh, you got it? Ce tare ești, bușule. Băi, v-am spus că am jucat zală în liceu. Pe departe. Okay. Hai, Vrăji, hai. Whenever we go to the temple and monument, we walk clockwise direction. Okay, sir? Te-ai dat cu manta. Concluzia e că niciunul nu avem noroc, așa că trecem la fotografiat și hrănit maimuțe. Ishvar știa că trebuie ceva de mâncare, așa că adusese pâine. Erau de toate mărimile, de la masculți ce îți inspirau un pic de respect, până la niște puiuți mici de tot. Piața din interior e dominată de magazine cu suveniruri de tot felul. Iar asta e Swayambhu Stupa. Aici, ghidul ne-a dus la atelierul de pictat mandala al templului. Din nefericire, nu am avut voie să filmăm. Acolo am stat peste o oră, ca să ascultăm despre tehnicile de pictură și să vedem ce înseamnă diferența dintre o mandala pictată de un maestru și una pictată de un învățăcel. Mandala poate însemna reprezentarea universului și seamănă izbitor cu o stupa văzută de sus. Cele mai elaborate erau pictate cu aur folosind fir de păr de iac. M-am uitat la mandala asta vreo 15 minute și tot nu m-am îndurat să dau 700 de euro pe ea. Însă tot nu am plecat fără 3 bucăți. Și ce sunt cilindrii ăștia? While we walk clockwise direction, same time we roll these square wheels and then we pronounce Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Ok. Om is a sacred or Mani is a jewel. Om Mani Padme Padma is a lotus flower. Yeah. Hum is also like a, I'm also like a Buddha. While they walk clockwise direction for the out of hunger, out of disease, and out of unexpected news, which they don't want to listen. Ridicat pe o colină, templul oferă o imagine a orașului, atât cât se poate vedea din cauza smogului. Următoarea oprire a fost una așteptată cu nerăbdare. Pashupatina, un fel de Varanasi al Nepalului. Complexul conține cel mai vechi templu hindus și este cunoscut drept locul unde hindușii își ard morții. Direct la intrare se văd rugurile funerare pe cealaltă parte a râului Bagmati. Mă așteptam ca mirosul să fie unul puternic, de carne arsă, dar nu era așa.
Morții sunt aduși pe tărci, spălați în râu și apoi puși pe un rug făcut din lemne de aproximativ 50 de centimetri înălțime. Fiul cel mare al familiei va aprinde rugul și, împreună cu rudele, va alimenta rugul cu paie pentru a întreține focul și pentru a face fum ca să ascundă trupul ce arde. Rugul poate să ardă până la 4 ore în continuu. Când a ars aproape complet, cenușa și resturile de jar sunt aruncate în râul Bagmati, care este considerat sursa civilizației nepaleze. Acum nu cred că mai e sursa niciunei chestii, dat fiind nivelul actual de poluare. Tot aici am întâlnit și sadhu, oamenii sfinți, care se acoperă ca să nu le faci poze dacă n-ai dat și tu ceva acolo. Ana, Cătălin și Mache au marcat banul, așa că au făcut poze, au fost binecuvântați și au plecat cu mai mult noroc. Și unde puteam noi să plecăm de acolo? La Buddha Stupa, cea mai mare stupa din Nepal și una din cele mai mari din lume. Considerată leagănul budismului tibetan, conține relicve ale lui Shakyamuni Buddha, fondatorul budismului. Și bineînțeles că nu am ratat terapie cu boluri tibetane. Pot reduce tensiunea arterială, pot ameliora durerile și pot reduce nivelul stresului. Mergând spre Bhaktapur Durbar Square, mi se dezvăluie tot mai tare urmările cutremurului din 2015 din Nepal. Cutremur cu magnitudinea de 7,8, care a ucis aproape 9.000 de oameni și a pus la pământ sate întregi, lăsând fără locuință alte sute de mii. Se văd și acum clădirile susținute cu stâlpi de lemn sau cu acoperișuri dărâmate. Piața asta conține complexul de palate al regilor Nepalului din dinastia Malla, care a durat 580 de ani. Durbar Square este un nume generic dat complexelor palatelor aparținând dinastiei Malla. Cel din Kathmandu l-am vizitat cu o seară înainte. Mai există unul în Patan, dar toate sunt similare. Clădirile sunt susținute de proptele de lemn. Piața e plină de temple, închinate diverselor zeități și nivelul de detaliu al sculpturilor este uimitor. Poți intra fără teamă în tot felul de mici temple, unde sunt și locuințele oamenilor. Iar pe perete, la ieșire, e o cutiuță în care poți lăsa ceva pentru gazde. Am avut și eu o dorință atunci când ajung în Nepal, așa că l-am rugat pe Ishfor să mă ducă la un magazin adevărat. Așa că am ajuns într-un magazin ascuns al unui furnizor al armatei, sau cel puțin așa mi-a spus. Că vroiam să-mi iau un cuțit kukri, care sunt arma caracteristică a războinicilor Gurkha. And this is the horn of yak. And this part is for chopping. Ah, so this is yak. Yeah. And this is for scratching. And this is for blood. When we chop something, the bloods come from here and just Yeah. And you got the two small tools. The sharpener one is for sharp the blades. We do like this for sharpening. Okay. And both side thinner one, when we go jungle hunting, it makes spark to fire with help of sandstone. I know. Like Yeah, a okay. flint. Yeah, the flint. So where are these made? I have my own factory. Really? I distributor for Gorkha soldier. Acești războinici sunt originari din regiunea Gurkha și au fost trupele cu care regele Prithvi Narayan Shah a unit Nepalul. Curajul și tenacitatea au făcut ca în acest moment să existe soldați Gurkha pe lângă armata Nepalului, în armatele Indiei, ale Marii Britanii, în poliția din Singapore și în garda din Brunei.
Kukri e unul dintre cele mai cunoscute cuțite cu o formă deosebită. Mi-au fost prezentate câteva și am ales unul simplu, cu teacă din piele de iac, mâner din corn de iac și lamă fără încrustații. Un cuțit de lucru, nu ornament. You make Nepal so much nicer for us. Thank you, sir. Thank you. very much. Thank you. It was a great trip. Great trip. Okay. Merosati! Merosati. Merosati. Yes. Ne-am luat la revedere de la Ishvar și de la șofer și am încheiat ziua la o bere povestind despre ce am văzut. Ce v-a plăcut cel mai mult în seara asta la obiectivele ce le-am vizitat? Vrăjii, Da. Ce? ce Mandalele. v-a plăcut cel mai mult? 200 de euro. Atelierul de desenat mandale. Ok, de ce? Să ai ajuns să vezi un nivel de detaliu la care nu mi-am imaginat că se poate ajunge. Să desenezi cu un fir de păr. Ok, super tare. Mache, ce ți-a plăcut? Mie mi-a plăcut la mort. Unde ardeau oamenii, mi s-a plăcut top ce acolo. Unde se rădeau pe cap când ne-am De ce? Da, mă, i-am părinții. văzut pe ăla. Mi s-a plăcut foarte personal. Unde? Bun. Smoc aici. Cristi! Da, dar mai ții minte că Părerea văzusem ta. unul? Greu de zis. Ultimul Și templu a cred fost că- mai fain, că era orașul vechi. Bhaktapur Durbar Era Square. în cadru. Durbar Și era Square, și mai Bhaktapur. curat, mai îngrijit. Da. Clar, da, morții a fost foarte Hexe. spiritual și interesant. Hexe. Încă nu m-am decis, mai stați un pic, vorbiți tot și revii. Mie mi-a plăcut ghidul. Vorbim aici de obiective. Paștul Pinat. Unde se arde morții. Ok. Anunța. Mie îmi plac detaliile de la temple. Toate templele, tot ce... Ultima parte a fost Good point. Detaliile Luca? alea. Pentru Lemnul mine ăla. era un oraș viu. Adică oamenii vindeau acolo usturoi, ardei, încă era trăit. Foarte multe orașe istorice sunt așa turistice, știi? Adică câte cratițe din alea de cupru vrei să-ți cumperi. Dar acolo oamenii trăiau. Asta mi-a plăcut, că era un oraș istoric destul de mare, dar care era trăit. Nu e ca în Veneția, unde sunt numai turiști. Am finalizat. Țara Acum aceasta- vreau să aflu de la voi ce nu v-a plăcut. Vrăjii. Un negativ așa, nu știu, ce consideri tu, nu știu, berea prea scumpă Prețul și la oamenii de- mandale și la cuțit, frate. Foarte mulți bani. De companii nu poate Iulia, nimica. tu trebuie să ne spui pozitiv prima oară și după aia negativ. Deci nu mă pot decide că mi-a plăcut mai mult. Ok, dar negativ? Deci lasă-mă acum, mi-a rămas spațiu, nu așa. Deci unu, la Templul Maimuțelor. E prima oară în viața mea când văd o maimuță liberă. Și mie mi-a plăcut foarte mult templul ăla. Și mi-a plăcut exact ce am văzut acolo, exact cum am prins de detaliile despre mandale, cum se pictează. Faptul că ești obligat să renunți, ajungi la un anumit nivel și ești obligat să renunți la chestia asta pentru că că nu mai poți picta, pentru că trebuie să porți ochelari. Adică mi se părut niște chestii fantastice. Al doilea templu pe care l-am vizitat, e altceva și ce te face să simți așa până la urmă, știi? Fiecare Deci nu, interpretează e cum foarte, din punctul meu de vedere e destul de complicat de explicat și cred că nu poți să tragi o concluzie decât după ce te așezi acasă și te mai gândești un pic la treaba asta, e de reflectat clar. Orașul veche Belea și exact cum ziceați și voi, acolo încă oamenii trăiesc, am și intrat într-o curte și le-am văzut femeia în pat, întinsă cu papucii lângă pat, am intrat înăuntru adică am cerut permisiune, n-am intrat așa buluc, ne-au lăsat să ne uităm, am lăsat și noi acolo la cutia, le-am donat niște bănuți. Cristi, trecem la tine. Mie nu mi-au plăcut mizeria, dar pe două planuri. În primul rând, mizeria s-a dusă de noi europenii prin consumerism, plasticul, mizeriile astea disposable, le folosește la ăștia nu, pentru că nu știu să le gestioneze, că n-au fost în istoria și în cultura lor, dar probabil că se vor învăța. Și a doua, e un pic deranjantă cultura lor pe partea asta, pentru că zoiesc toate cele. Ei oferă zeilor mâncare, zoiesc toate alea cu roșu, cu albastru. Și deși sunt foarte frumoase și foarte în detaliu create și
sculptate și aranjate, vin după aia și le zoiesc că le oferă zeilor toate cele de alegorii pământești și, nu știu, toate de așa una aia necorespunzătoare pentru cât de sofisticate și toate cele. Nu am nimic cel mai Nu am nimic, nu am. Uite, anunța sau... O să Ah, Sunt eu nu am convins că gândit. Anuța vorbește Suntem- în numele tău. Da. Suntem acum la negativ. Da, mie partea aia comercială nu-mi Cu place. siguranță toaletele sunt de căcat. Păi pentru asta sunt. Stai. Ok, hai. Mai am o întrebare pentru toată lumea și după aia continuăm cu Diveita. Care e? Care e următoarea întrebare? Zi așa acum. Ce vedem în episodul următor? Trafic, înghesuială, safari, elefanți și crocodili.